6 avansați 3 dedicată modelelor până în 2000 de centimetri cubi. Mergem acum la BMW E36. Urmează așadar să avem parte de spectacol și sunt sigur de derapaje. Alin Niculescu readuce modelul bavarez la startul finalei campionatului național de superslalom. Ajungem la 180 de grade, frână de mână aplicată bine acolo de către Niculescu, derapaj și iată, continuăm acest parcurs frumos. Și pentru Niculescu vorbim de o prezență cu tot felul de modele inedite. Am avut un BMW 30, am văzut un Renault 5 Turbo și iată acum trecem la celebra pisicuță a competițiilor naționale. Frână de mână acolo, zona acului de păr, încearcă să ducă cât mai multă viteză și un parcurs frumos, iată, din partea lui Alin, aici în clasa modelelor până în 2000 de centimetri cubi.